Astăzi vom reacționa la cele mai creepy, macabre și înfricoșătoare cazuri de dispariție din ultimii ani. Acum câteva zile, băi și fete, am găsit acest videoclip pe YouTube și am zis că trebuie neapărat să reacționez. Videoclipul se numește The Creepiest Cases of People Disappearing. Sper că am citit bine ultimul cuvânt. Ei bine, fraților, este vorba despre un videoclip unde ni se arată cele mai creepy, deci nu cele mai misterioase într-un fel, cele mai creepy cazuri de dispariție. Este vorba despre oameni care n-au mai fost văzuți de ani sau zeci de ani de zile. Este un videoclip unde o să fie 3 cazuri de genul, noi vom reacționa doar la primele 2 și dacă vreți apăsați butonul de like să mai reacționăm la altele. După cum puteți vedea, canalul se numește Scary Interesting, o să-i dau și aici un like și un subscribe și un clopoțel, cum ar trebui să faceți și voi la mine dacă vreți, băi și fete. Hai să vedem care este treaba și de ce sunt astea cele mai creepy cazuri, că până acum când am reacționat la alte canale erau cele mai de nerezolvat, și ce zic, niciodată n-am reacționat la cele mai creepy cazuri de dispariții. Hai să vedem. Hello everyone and welcome back to Scary Interesting. Let's go. In this video, we're going to look at 3 cases. O să ne uităm la 3 cazuri. Oameni care au dispărut și nu au mai fost văzuți niciodată. But not only did they completely disappear, the circumstances of each of them just seem impossible. Ok, deci că nu doar că au dispărut, însă circumstanțele în care au dispărut sunt foarte creepy și par imposibile. Hai să vedem. Deci că în momentul în care o să avem așa prima vedere asupra acestor cazuri, o să zici că băi, e foarte ușor să-i găsești, însă de ani de zile n-au fost găsiți. Mamă, deci Paul, chiar avea și să văd despre ce-i vorba. Let's go! Scary Interesting, let's go. Frățioară, sincer, nu mă interesează de intro-ul tău. Hai, dă-i tare cu primul caz. On June 25th, 25 iunie 1986, deci persoana asta n-a fost găsită de aproape 40 de ani. 1986, ora 6 dimineața. A tanker truck carrying 5,000 gallons of sulfuric acid came flying down a mountain pass near Madrid, Spain. Ok, băi și fete, acum avem și în Spania. Știți că în general astea erau în America. Nu zic de ce erau în America, ca acolo niciodată. Doamne ferește, băi și fete, să vă duceți acolo. În fine, ale erau în America, dar acum avem și în Europa, în Spania. Și este vorba de un camion de ăsta care avea acid sulfuric. Vedeți, un camion de ăsta cu lichid în el. Transporta lichid. Other cars could tell that it wasn't just reckless driving. It seemed like the truck was unable to stop. So eventually, it had gotten up to 140 kilometers an hour or 90 miles per hour down this steep, winding road. And as it got more and more out of control, first it sideswiped another car and then ripped its mirror off, and then it slammed into the back of another truck, forcing it off the road. Ok, băi și fete, deci că era o problemă la această camionetă, pentru că și că nu se oprea. O fi că nu mergeau frânele sau ceva, așa au zis martorii, că nu se opreau. Avea 140 la oră, voi vă dați seama, băi și fete, 140 la oră la chestia asta gigantică care avea 5.000 de litri de nu știu ce, băi, e enorm, ești nebun. Finally, the other truck was able to swerve off to the side of the road, and then the out-of-control truck crashed head-on into an oncoming. Bun, și desigur că a făcut accident, logic. Deci că nu se putea opri. Nu știu de ce. This caused it to flip over, and the contents of the tanker poured all over the wreckage, the surrounding area, and the cab of the truck where the driver was. Ok, și a făcut accident cu o mașină și desigur că tot acidul ăla sulfuric a picat pe jos, mare nenorocire. Police and rescuers got to the scene. Uite aici. But it would take asta chiar e fotografia. Hours of pouring sand and lime all over the wreckage to neutralize the acid enough to begin a rescue. Ok, dar cică când a venit poliția nu putea să investigheze, trebuia să pună zeamă de lămâie și nisip, pentru că cică asta e procedura, ca să calmeze acidul sulfuric de acolo. Ok, bun, are sens, bănuiesc. Finally, they reached the cab of the truck and found that there were 2 people inside, and they were both deceased and partially covered in the contents of the tanker. Mamă, și au găsit acolo 2 oameni care, vă dați seama, acidul sulfuric. 2 oameni au fost, da? From the documents found inside, the two were identified as husband and wife, Andres și Carmen, erau soț și soție. Weirdly, in addition to finding the couple, police also found what looked like children's stuff inside the truck as well. Ok, au găsit și chestii de copil. O fi că era cu copilul lor? This included some children's cassette tapes and some children's clothes. Erau haine de copil, chestii de copil. Erau cu copilul, nu? Once the bodies had been identified, police started calling the next of kin, starting with Carmen's mother, who was obviously devastated to learn about the crash. Bun, și după au început să sune familia. Vă dați seama că familia era, terminată. But horrifyingly, she would also ask about the boy and if he was all right. Ok, și a întrebat dacă copilul este bine. Care copil?
because apparently the items the police found that looked like they belonged to a child actually belonged to the couple's son. Era cu fiul lor, Juan Pedro. Mamă, băieți și fete, băi, eu cred că ăștia nu l-au găsit niciodată pentru că probabil a dizolvat acidul. Cred, nu știu că sună ciudat rău de tot, dar poate asta s-a întâmplat. Pedro, who was supposed to be care trebuia să fie cu ei, cică. Ăsta, băiatul ăsta, Juan Pedro. Ok, deși că niciodată nu... Deși ăsta a mai mers cu taică-su, că el era șofer de tir, da? Am mai mers cu taică-su, dar niciodată n-am mers la o cursă așa de lungă. That's because this was sort of a special trip. Era ceva special. Promised his son that if he worked hard and he studied hard and got good grades that year, he'd take him on this longer trip that was planned. Deși că lui copilii plăcea fraților să meargă cu taică-su cu camionul. Și eu zis că dacă înveți bine, te iau într-o de-asta lungă rău de tot. Și a învățat bine, probabil a avut un an școlar foarte bun și l-a luat. Juan Pedro then did as his father asked and did excellent in school, so his father agreed to bring him, and the family of three left the day before the crash on the evening of June 24th. Here's where things start to get weird. Ok, aici lucrurile au început să devină suspecte. Deci bun, ideea e că nu-l găsesc pe băiatul ăsta. Ce s-a întâmplat cu băiatul? Despite a thorough search of the inside of the truck, the surrounding area, and even under the sand and lime that was poured all over the wreckage, there wasn't a single trace of Juan Pedro. Nu era Juan Pedro niciunde. Obviously, first people's thought was to blame the contents of the tank. Ok, bun, ideea e că prima dată, cum am zis și eu, te gândești că, băi, în tancul ăla era acid ăla, poate l-a dizolvat pe săracul copil. Fix ce am zis eu. Asta e prima teorie, care a fost refuzată de către chimiști. Băi, eu cred că ei au dreptate mai multă ca mine, nu? Refuted by chemists because apparently even if someone had been completely submerged for over a week, that still wouldn't be enough for zero traces of them to be found. Ok, deci chimiștii au zis că genul ăla de acid și dacă stăteai o săptămână în el, era imposibil ca un om să nu mai rămână nimic din el, pentru că în copilul ăsta nu face că nu s-a găsit el corpul lui, nu s-a găsit nimic cu ADN-ul lui pe acolo, nimic, ești nebun, nimic, nici măcar o parte din corpul lui, nimic. And we know that because of the crash, he couldn't have been completely submerged. It was more like being splashed. So the next thing the investigators... Da, și a zis că el nici măcar n-a fost în ăla, a fost numai aruncat așa cu acid pe față. ...examined was the truck's tachograph, which is the device which measures the distance traveled and stops made. And this revealed a few interesting things. Ok, bun, după au făcut asta, au umblat la kilometraj, băi și fete, au vrut să meargă dacă asta a făcut anumite opriri. Vrei să-mi spui că l-a lăsat pe copil undeva ăștia? Bă, nu vine să cred, bă, mi se pare ciudat, ia. First was that on the way up the other side of the mountain, the truck made close to a dozen short stops with some less than 20 seconds. Investigators then cross-referenced this with the traffic in the area at the time and found that there should have been no reason to make these stops. Ok, bun, deci că, uite, pe aici au mers ei, vedeți că e un drum de ăsta și că odată la 20 de secunde făceau o oprire. De ce? Unde te oprei? Și uitați-vă unde au făcut opririle, adică... poate fraților nu știau că dacă n-au luat-o bine, toți se opreau, se răzgândeau, cine știe. People have since speculated that maybe these stops were the beginning of Andres noticing some mechanical failure, which later caused the crash as they descended. Ok, bun, sau poate se oprea mașina pentru că era ceva în regulă cu ea, că știți că motivul accidentului e că nu mai mergea frâna, știi ce zic? Adică camionul avea probleme. Either way, the next interesting thing the tachograph revealed was that the family had hit the rest of their planned stops, including one at a restaurant to eat dinner. Ok, bun, s-au oprit și la un restaurant. Investigators then confirmed with the restaurant staff that the family had been there, including Juan Pedro. Și că și au zis că, bă, erau acolo și era și Juan Pedro, ăia de la restaurant, după au fost interogați de poliție, vă dați seama. Și au zis că da, familia a fost aici și a fost și Juan Pedro. So he was accounted for at least until the night before the accident. El era acolo, cică. That either Juan Pedro was with them the morning of the crash, or maybe even stranger, he wasn't with them anymore that morning for some unknown reason. There are ok, bun, deci ori era cu ei, ori nu era cu ei. Hai să vedem. Several weird and unconfirmed pieces of evidence and theories, and I'm going to go over them quickly, but from what I can tell, these are largely unsubstantiated, so take them with a grain of salt. Ok, bun, deci s-au făcut mai multe teorii. Ce s-a întâmplat cu copilul, frate? Unde a dispărut copilul? Ești nebun? Usually I wouldn't even address these because they're so outlandish, but since there really isn't anything else to go on, I think it made sense here. Ok, deci că sunt nebune, rău de tot, hai să vedem. The first of these pieces of evidence is that apparently several witnesses claim to have seen a white van pull up to the crash site immediately afterward. Then a Nordic-looking man and woman got out of the van, checked around the site, and then left. In another version of these events, the couple was dressed as a doctor and a nurse, and the man picked up some sort of package and then they left. It's hard to confirm whether or not this actually happened. Ok, frăților, deci unii martori au zis că după ce s-a întâmplat accidentul, la locul accidentului a venit o dubă albă cu niște dăștia îmbrăcați ca și cum ar fi pe salvare și au luat ceva de acolo.
Mamă, frate, cumva asta a fost gen o mare înscenare, gen să-l răpească pe copil sau nu înțeleg, dar și dacă îl răpea pe copil, nu era ADN-ul lui acolo. The second and more interesting is some sort of involvement in drug trafficking. Ok, bun, și că au făcut trafic de substanțe, gen. Threatening phone calls in the lead up to the trip, so there's some speculation that maybe Juan Pedro was taken sometime during the night. This might fit with the sighting of the man and woman in the van who had some involvement. Ok, sau poate fraților ăla făcea ceva contrabandă de anumite substanțe, i-au răpit fiul. Bă, astea sunt așa facili că te gândești, dar gen, ci că astea n-au nicio de-asta de, adică nu este nicio dovadă, sunt doar reclamații de la alți martori, dar nu este nicio dovadă clară. Acum îți dai seama că găsești un răspuns, dar tot e, că cauți un răspuns, dar tot e ciudat de tot. There are also several unconfirmed sightings of Juan Pedro alive after the crash, but that usually happens in cases where people disappear anyway. The final theory is that Juan really was with the couple and was possibly thrown from the vehicle in the crash or survived the initial crash but then wandered away and succumbed to his injuries, far enough that his remains weren't found. Ok, sau altă teorie ar fi că Juan Pedro ăsta, fraților, și că cea mai așa, a fost acolo, într-adevăr, nu l-a răpit cineva, nu l-au abandonat părinții, numai că a fost aruncat din mașină, nu știu ce, sărac, nu știa ce se întâmplă, poate s-a dus în pădure și n-a mai fost găsit niciodată. A murit. This also seems sort of unlikely, given the thorough search. Dar însă ce că iară s-au făcut cercetări și nu era acolo. Mamă, ce s-a întâmplat cu Juan Pedro? And that's all we really know. Și asta e tot ce știm despre cazul ăsta. Păi ce s-a întâmplat cu copilul, fraților? Ești de bun? N-are sens. If you're just as confused as I was reading through this case, you're not alone. In fact, Interpol, which is an international police organization, has said that this is the most perplexing case they've ever Mamă, examined. Interpolul, băi, și fete, Interpolul, genii, e cei mai șmecheri din lume, practic. Adică, dacă ești căutat de Interpol, nu prea ai șanse să nu fii găsit. Și că și ei au intervenit în cazul ăsta și au zis că nici ei, nu înțeleg ce se întâmplă. Adică oamenii ăștia, asta nu e un caz fake, chiar e pe bune și ei sunt profesioniști. Mamă, bro, ce s-a întâmplat cu acel copil, ești nebun? Nimeni nu știe. Ciudat. În fine, hai să vedem și al doilea caz. Maurice Demetz, also known as Maurice Doc, Demetz, spent his professional life writing, preaching and working in academia. Bun, deci băiatul ăsta. In the early 1980s, at 84 în 1980, la 84 de ani. years old, he was enjoying all that retirement had to offer with his wife of more than 50 years. Throughout his life, Doc developed an interest in gems and minerals, and although he needed a bit of help getting around due to his age, it was still a hobby he pursued on a regular basis. Ok, era pasionat de emeralde, de pietre de-astea, era pasionat moșul. On April 29th, 1981, Doc's longtime friend, pe data asta, 29 aprilie 1981, 51-year-old David McSherry arrived at his house to pick him up. Bun, a venit un prieten de-a lui de 51 de ani și să meargă undeva. The two of them planned to go topaz hunting in the Pike National Forest. Okay. Looking for a place called Devil's Head, which is a 9,700-foot mountain. Bă, și voia să se urce pe munte. Bă, moșule, ai luat o rază de 84 de ani, ești nebun? Te urci tu pe munte. A little while after setting off, David pulled into a small parking area at the base of Devil's Head, right next to a picnic. Ok, se numea Capul Diavolului, așa se numea vârful ăla de munte. Ok. Then after he put the car in park, he got out and walked to the passenger side to help Doc get out of the car. Bro, poftim, bă, fraților, deci ăștia au parcat acolo mașina, vedeți, jos în stânga. Și după, voiau să se ducă acolo, dar gen, că ăla a parcat mașina și după l-a ajutat pe moș să iasă din mașină. Bă, fraților, pe tine trebuie să te ajute cineva să ieși din mașină și tu vrei să urci pe vârful muntelui. Ok, era acolo o mină de topaz. Deci ăștia voiau să ia ceva topaz, emerald, habar n-am. 200 feet away, and although Doc was in no condition to walk around inside the mine, there were still plenty of topaz around the outside. So from the parking area, the two men crossed the road and entered a densely forested area that gradually s-au dus în pădure ăștia. descended. The slope was about as steep as Doc could handle, but as long as he had David to hang on to for stability and the ground wasn't too treacherous, he was able to manage. Ok, deci că ăla, vă dați seama că nu era în cea mai mare formă, dar avea pe tovarășul lui de 51 de ani. As they approached, Doc spotted a sandy area near the mine entrance that looked perfect for him and pointed it out. David guided him over there, helped him to the ground and then put his bag of tools. Bun, și au găsit un loc unde puteau să mineze. Ei de-aia s-au dus acolo, să mineze. Dacă v-am zis că era pasionat de a zis că hunting, mă gândeam că se duc la vânătoare. Ei de fapt se duceau la vânătoare de pietre prețioase. Ideea e că a oprit într-un loc, ei nu puteau să oprească în mină, căci că la nu era capabil să intre într-o mină din cauza faptului că era prea bătrân și au găsit așa un loc acolo cu nisip unde să se pună să mineze. Și s-au pus acolo, da. Bun, deci acolo a rămas Doc. Și acum David, adică tovarășul lui, trebuia să se ducă în alt loc în care să mineze și el, la mai multă distanță. Și nu-mi spune, când te-ai întors înapoi, Doc nu mai era. This put them out of view of one another through the trees, but they were still well within earshot.
After setting his supplies down, David reached into his tool bag and started topaz hunting, and the two of them continued this for a couple of hours. Vedeți locuri de-astea, frăților, vedeți cu nisip, cu pietre, cu nu știu ce și căutau topaz, ceva piatră prețioasă. Pentru ore întregi ăștia au început să facă țaca-paca. At around 3 o'clock, David knew Doc would probably be reaching his limit, and it was time to start thinking about heading home. So he walked... Bun, deci bună, s-a făcut ora 3, David ăsta a zis, băi, asta este la ora 3, moșul ăsta deja cred că nu mai are energie, hai să mergem să plecăm acasă. Over to where he left Doc and gave him the warning that they needed to hit the road in about 15 minutes. Doc then looked up and agreed before turning his attention back to the sand to squeeze out every second he could of the time that remained. Ok, deci moșul încă era acolo, fraților, și a venit ăla și a zis, bă, în 15 minute plecăm și facea, ok, bine. David then turned around and made his way back to his digging. După ăla înapoi s-a întors unde mina el. To collect his tools and the small pile of topaz he was taking with him. After all of his equipment was packed up, David turned back to retrieve Doc and his tools, but when he reached the point where he should be able to see him, Doc was gone. Și când a venit înapoi, frate, deci asta cu 15 minute era acolo, dar acum nu mai e. Nu, n-a mai fost acolo. This was weird because he hadn't moved much the entire time they'd been there, at least not when he'd walked over there just a few minutes earlier. Then when David reached Doc's sandpit, he realized that his friend wasn't just gone. It was like he was never there in the first place. There wasn't a single trace of him. The tools were gone, the holes he had dug were filled in, and despite the soft sand all around, there were no footprints in any direction. Poftim? Bă, fraților! Bă, fraților! Bă, deci, cică, nu doar că a plecat moșul acolo, deci în locul ăla, nu erau, cum îi spune, nu erau semne că a mers cineva, nu erau amprente, da? Nu era nimic săpat. Dar ăla l-a văzut pe el cum sapă, dar nu era nimic săpat. Nu erau uneltele lui, băi, ca și cum n-a fost nimeni acolo. Bă, poftim? David then called out for Doc a few times, but his shouts were met with silence. A început să țipe, Doc, dar ăla nu era acolo. Bă, face, ăla ca și cum n-a fost acolo niciodată. Nu era niciun semn că cineva a fost acolo și a minat. Nu era niciun semn. After a quick look around the area, David thought that maybe Doc could walk back to the car by himself somehow. Ok, lui băiatul ăsta vă dați seama că i s-a părut foarte ciudat, a crezut că Doc s-a dus, sincer, la mașină singur, dar nu știu ce să zic. Because he knew the way back was all uphill at a slight angle. He knew that it was unlikely that Doc would have been able to get to the car on his own. Ce că și știa că, bă, ăsta e mai bătăst, ăsta nu prea, adică nu cred că ar fi ajuns singur la mașină, știa David ăsta. Sure enough, when David got close enough to see the car, there was still no sign. Da, a ajuns la mașină, nu era Doc. Bă, da, frate, ideea că, bă, nu erau urme. Bă, nu era nimica. David then unlocked the driver's side door and leaned into the car to lay on the horn, hoping it would be loud enough to get Doc's attention. Bun, și după s-a băgat în mașină și a început să claxoneze. Poate Doc s-a pierdut prin pădure. After each long beep, he would stop and wait, barely moving or breathing, so he could hear even the faintest response, but nothing ever. Dar nu s-a auzit absolut nimica. Bă, frate, să zicem așa, zicem, Doamne ferește, s-a întâmplat ceva și a leșinat. Păi, dar asta nu explică faptul că toate găurile erau astupate. El, practic, n-a minat nimica, dar l-a văzut cum mina. Nu era nicio urmă de pantof, nu era nimica. Nu erau sculele lui, bă, ca și cum nimeni n-a fost acolo. Thoroughly alarmed by this point, David then closed the car door and walked back to the road. Then he managed to flag down the next car and told the driver what happened and that he needed a search and rescue team up there right away. Bun, deci că a mers înapoi pe drum, a văzut un șofer și a zis că, băi, vezi că mi-am pierdut prietenul, am nevoie de o echipă de salvare. Without hesitation, the driver spun the car around and flew back the way he came, and about 10 miles down the dirt road, he saw a payphone and pulled over to call 911. Ok, deci că ăla, cum îi zice, care l-a văzut, i-a zis, bă, stai că mă duc acum, cum găsesc un telefon, sun rapid. Deci ăla, omul cu mașina, s-a întors și la aproximativ 10 mile, 15-16 km, s-a dus și a găsit un telefon fix și a sunat la 911. By 11 o'clock that night, Devil's Head was filled with activity. Până la ora 11 noaptea era full de echipe de căutare pentru Doc. Flooded the area. The circumstances of Doc's disappearance should have made him easy to find. Doc's mobility was so limited that he couldn't have gone far. Dar el nu avea unde să meargă, frăților, că era adică nu ca și cum a fugit undeva. The terrain in just about every direction meant that Doc would have needed help to even walk, let alone travel an appreciable distance. Deci că ăla zicea că el avea nevoie să meargă, gen, adică trebuia să ai grijă cu el, să nu se împiedici sau ceva de genul, mai putea să fugă. Because of this, the search and rescue was hopeful that he'd be found quickly. This meant they could pour all of their resources, which included 200 searchers, a dozen dogs, and even a few helicopters, into a smaller, more thorough search area. On paper, Doc should have been found before the sun came up. Față, au venit 200 de oameni care îl căutau, elicoptere, câini, bă, și că pe foaie ăștia care au mai găsit, oameni erau, băi, și îl găsim până dimineața, ce naiba, frate? Până dimineața ai găsit, e imposibil, unde te-ai dus, băi?
But by sunup, Dar there n-a was still fost not a găsit. single trace Holy of it. shit. With what they had to go on, which was essentially nothing, authorities developed two main theories to work Bun, și zic că și-au făcut două teorii. Hai să vedem care erau The first was teoriile. that Doc wandered off and fell or got stuck somewhere, and the other was an animal attack. The Și că problem poate l-a mâncat un with animal. both theories was that there was no evidence to Deci support ori ăsta s-a accidentat undeva sau ceva de genul, ori l-a mâncat un animal, dar iară nu era dovezi să susții asta. either one. You'd think that in either scenario, given how thorough the search was, they'd find Doc's dropped tools or tattered clothing, or maybe the dogs would pick up the scent of blood if it was an animal attack. But unfortunately, the search would continue for 5 days. 5 zile and a no fost single trace was found. și în continuare n-a fost găsit, a fost căutat It 5 was just zile. beyond comprehension that there was still no sign Dar, of dar, Doc anywhere. deci ăștia nu înțelegeau, bă, cum ăla n-a fost acolo, nu e semn, deci nu că el nu l-au găsit pe el, nu e semn că a fost cineva pe acolo. Dogs couldn't even pick up a scent anywhere. Nici măcar câinii, fraților. It was like something came down from the sky and just quietly plucked him up. E ca și cum cineva l-a luat, l-a luat Dumnezeu. Dar na, tot avea acolo niște So, with pași. absolutely nothing to show for 5 days around the clock searching, the effort was officially called off. Și că gata, l-au zis, bă, după 5 zile gata, nu mai. Doc's family protested the decision, and his daughter was adamant in the first few days after Doc's disappearance that he was abducted. Și că poate a fost Just like răpit. the other theories, there was nothing to support Dar this unde, idea. că o urmă Just about ceva. The only thing left before theory spiraled off into outlandishness was foul play. From the moment the call came in to when the search was called off, the only thing anyone had to go off of was David's account of what happened. So the longer things went on with no sign of Doc, Hopa! Băi, asta stați puțin, băi și fete. Acum mi-am dat seama. Bă, noi, bă, într-adevăr, când au ajuns poliția acolo nu era nici urmă de Doc. Dar asta e povestea lui David. Asta a zis David că s-a întâmplat. Și dacă l-a omorât David? Și dacă l-a omorât, băi și fete, și l-a îngropat undeva? A? Da, corect. Ce prost îți, da. Poate David a făcut ceva. Noi știm că asta s-a întâmplat, că au stat ore întregi după nu era nimic acolo de la David. Asta e teoria lui. Dar de ce l-ar fi more omorât? suspicion of David and his story grew. Between the lack of evidence and the highly trained search dogs failing to find a scent anywhere was more than enough for some people to point to David as the reason for Doc's disappearance. Mulți au zis că e vina lui David ăsta. But while David had the means and the opportunity to harm Doc, there was just no motive. Și că chiar dacă el putea să-i facă rău lui ăla, logic, de ce ar face-o? By all accounts, they'd never even fought in the time they knew one another, and the pair had gone on many similar trips in the past. Deci că și s-au mai dus în mai multe excursii de-astea, și ce zic? So, David was eventually ruled out as well, which left police and searchers completely Și nimeni nu știa ce s-a întâmplat, bro, efectiv. In total, an area of 5 square miles was covered multiple times. Toată asta, fraților, era căutată, dar nu n-a fost găsit nimica. Either. So, that's where the trail goes cold. In the more than 40 years De 40 de ani, băi și fete. Și cazul a fost... Bun, și aici e alt caz. Cazul a fost închis. De 40 de ani nimeni nu-l găsește pe Doc. Băi și fete, scrieți la comentarii ce teorie aveți voi despre aceste dispariții.